Salutare! Astăzi recuperăm datele dintr-un iPhone 14 Pro. Hai să-l punem așa să se vadă ca lumea. Ideea este că a intrat la apă bine și miroase foarte tare apă sărată, ceea ce e cel mai nasol lucru pentru un telefon. Ăsta vine de la alt service. Ecranul am înțeles că este mort. Hai să vedem că mi-au trimis și alt ecran cu care să încercăm. Bun. Ideea este că au spus că au pus alt ecran, au curățit cât de cât placa de bază, au pus alt ecran și problema este că telefonul se restartează la 3 minute și nici nu afișează procentajul bateriei. Da? Acum să vă explic un pic cum e cu recuperarea asta de date. Ca să recuperăm datele, practic trebuie să facem un telefon perfect funcțional. Hai să îl legăm un pic la alimentare, să vedem cum arată. Deci, efectiv, nu înțeleg ce se întâmplă cu microfonul ăsta meu, ceva nu-mi place deloc cum sună la el. Bun, am pus ecranul funcțional, ăsta lui e nefuncțional, de la apă nu mai merge, este mort. Ca să recuperezi datele, trebuie să ai un telefon funcțional. Funcțional înseamnă că trebuie să poți să comunici cu el pe... Firar să fie și are și o poză cu ceva, copii. Atât au mers, s-a stins. Funcțional înseamnă că trebuie să ai o legătură cu calculatorul și telefonul trebuie să ai codul, să poți băga codul, deci trebuie să ai imagine și touch. Și trebuie să... cum aș tot de restart, trebuie să telefonul să stea pornit. Acum telefoanele Apple se restartează la fiecare 3 minute dacă nu pot comunica cu diversi senzori și avem senzorul barometric care este în portul de încărcare, avem bateria care practic dacă își pierde comunicația cu telefonul, știți că pe lângă plus și minus ele au niște linii de date, dacă telefonul nu mai poate comunica cu bateria, la fel se va restarta tot la 3 minute. Depinde și de modele, sunt unele iPhone-uri cum ar fi iPhone-ul 11 care are un senzor pe flexul de microfon de aici de pe carcasă, depinde de model. Unele mai noi, 15-urile, 14-urile, Pro-urile, dacă nu pot comunica cu wireless charging coil-ul pe flexul acela, este iarăși un senzor, iarăși dă restart. Da, asta se pare că se restartează una, nu chiar la 3 minute, deci restartul ăsta care îl vedem aici poate fi din diverse cauze, nu neapărat din cauza unui senzor. De fapt, mai mult ca sigur nu e din cauza unui senzor. Ce-i drept este de mult la mine. Nu am avut vreme să mă ocup de el. Îl voi pune pe sursă și vreau să vedem ce se întâmplă pe sursă și cum arată consumul și dacă stă pornit. Acum restartul ăla, dacă e o problemă, mie mi-au zis că nu arăta procentajul de la baterie, deci mai mult ca sigur cu bateria este o problemă de comunicație. Am încercat și altă baterie. Am aici o altă baterie. De fapt, cred că cu asta au încercat. Hai să încercăm și noi cu ea. Să vedem. De fapt, nu. Hai să-l punem direct pe sursă. Bun, vedeți sursa la PS1, acolo sus în colț. O pornesc. Da? Și vedem un consum normal, adică 0. Avem un boost de 50 de mAh și după aia scade la 0. Bun, hai să pornim telefonul și să vedem cum se manifestă pe sursă. Hai să punem ceva, să nu se vadă că erau niște fețe de copii acolo. O să pun hârtia asta. Bun, să vedem. Așa, și îmi rămâne pornit, da? Mie mi-apare acum, deci telefonul e pornit, e ok, mi-apare 1% pentru că
este pe sursă, nu este pe baterie. Sursa, bineînțeles că nu are linii de comunicație, deci nu poate transmite niciun fel de procentaj. Ok, hai să încercăm cu o baterie originală de 14 Pro, alta. Probabil aia lui are o problemă. Să vedem, cred că cu asta au încercat ei. Dacă și reuși să o prind aici, fiindcă poziția e un pic cam proastă. Așa, bun. Am prins bateria, punem cablul și să vedem dacă cu bateria bună pornește. Și până face ceva, da, a apărut pe logo, până face ceva, să vă zic că lucrările de recuperare de date sunt mult mai scumpe decât reparația unui telefon. Și mi se pare normal, datele sunt niște lucruri scumpe. Acum la noi uh, nu există, adică există, dar sunt foarte rare, vedeți, mi-apare 1% aici. Sunt foarte rare cazurile în care românii plătesc pentru recuperatul de date. În general, se ridică cam la 500 de euro pe piața românească recuperatul de date. Asta este practic pentru clientul final, nu facturez eu 500 de euro pentru magazinul de la care a venit, dar spunem așa în general. Pe mulți nu interesează datele, alții sunt și șmecheri și trimit telefoanele, zic că trebuie reparat, nu mă pomenește nimeni de date și întreb bine, la datele trebuie. Am avut un moment când am fost foarte frustrat pe tema asta, că toată lumea nu îmi pomenea nimica de date, dar trimitea telefonul la reparat. Și am avut un moment în care efectiv am refuzat să repar. Am zis ok, repar telefonul, dar îi dau înapoi fără date. Și toți au fost, nu, cum fără date? Na, asta este în străinătate, un telefon mort este mai prețuit efectiv pentru datele de pe el, nu pentru valoarea telefonului. Și teoretic e la fel și la noi. Acum m-am mai muiat în ultima vreme și nu fac așa, dar când sunt cazuri evidente, cum e ăsta de apă, care nu, când repar un telefon cu apă, eu nu dau niciodată garanție pe lucrare. Asta este, nu putem da garanție pe ele, dar omul are acces la date. Bun, hai să revenim. Acum vedem sursa pe USB a negociat la 9V, aia înseamnă că chipul negociază, nu trage nimic, vedeți că trage 2 mA, nu încarcă, bateria mea apare 1% și telefonul are un cod pe care nu-l am, așa că va trebui să sun să fac rost de cod. Pun pe pauză, revin când am codul și ne uităm un pic în loguri să vedem de ce se restartează. Bun, am scris, am cerut codul, nu știu dacă o să răspundă foarte repede, dar până răspund, vedeți că acum el deja și-a și dat restart. Până răspunde, eu sunt destul de convins că cel puțin comunicația cu bateria cauzează acest restart de 3 minute, așa că voi desface placa din telefon și ne vom uita să vedem de ce nu ne comunică telefonul cu bateria. Este evident că dacă a fost cu apă, cel mai probabil o să găsim ceva probleme de coroziune pe liniile acelea. De ce mi-e frică mie, ce am mai întâlnit la problema cu apa, este că apar niște scurturi acolo și liniile de date sunt la 1,2V în cazul ăsta și ajunge tensiunea de 4,2 pe o linie de date care linia de date merge în PMIC, cred că la modelul acesta. Nu sunt foarte sigur că nu am o memorie bună, dar așa bănuiesc eu că în PMIC merge. Un pic să-mi găsesc magnetul, să desfac din șuruburi.
Șurubelul mic. Așa. Desfacem difuzorul. Am luat șurubelnița greșită. Așa. Și acum putem desface placa, care efectiv mai are 1, 2, 3 șurube. Așa. 1, 2. Bun, în momentul ăsta în care vine vorba despre recuperatul datelor, nu ne interesează, cum spuneam, deloc partea de RF. Deci nu mă interesează dacă telefonul are semnal. Tot ce este important este să comunice cu calculatorul și să stea pornit. Bun, revenim de sub microscop. Așa, hai să vedem ce se întâmplă aici. Din nefericire, aici nu se vede să fie mare problemă. Da, deci nu văd parte de coroziune în zona mufei de baterie, ceea ce este un pic cam trist. Hai să desfacem, să vedem ce mai găsim în zonă. Bun, nu avem urme vizibile. Din ce văd așa la prima strigare, nu un pic să desfac și plasticul ăsta. Să desfacem și cele de pe margine. Nu știm dacă este nevoie sau nu. Dar le desfac că după aia uit de ele. Așa. Și pornim un pic aerul cald. Și dăm cu aer cald pe spate să ridicăm și shieldul ăsta. Bun. Telefonul este fără bureți, fără nimica. Așa, haideți să pornim și softurile. O să pornesc XZZ-ul și să vedem ce se întâmplă cu pinii de date. Așa, sincer, nu se vede să fie corodat nimica, ceea ce este foarte interesant. Nu știu dacă ar fi intrat apă pe aici, dar nu se vede nici în ele. Numai o secundă să-mi pornească softul. Și să-l aranjez aici. Bun, și hai să căutăm un view.
Așa. Bun, și mergem la iPhone 14 Pro Max. Board view. Nu avem aici un board view. 1, 2, 1, 2, încerc. Nu știu, mis. 1, 2, 1, 2. Nu înțeleg ce se întâmplă cu microscopul, microfonul. Ok, și hai să ne uităm la conectorul de baterie. Bun. Vedem aici în toată splendoarea lui. Bun, whistle. Așa, clock-ul și data sunt pe partea asta, da? Deci astea două peduri ne interesează pe noi. Pornim și multimetrul, îl punem în diode mode. Și hai să vedem ce avem pe ele. Așa, am zis că sunt cele din dreapta, ar trebui să avem 0,4. Iată, avem un scurt de-a dreptul pe ăsta, 0016. Și ăsta este ok, zic eu. Bun, hai să vedem ce se întâmplă cu padul ăsta. Padul ăsta este cel de date, iar cel de date merge la chipul de încărcare, care este pe partea cealaltă, și la PMIC. Bun, oare de ce avem noi scurt? Asta este întrebarea. Întrebarea întrebătoare. Pe spate nu am văzut nimic dubios, așa-i? Nu se vede. Bun, și aici, dacă mărim un pic, efectiv nu se vede nimica ajuns acolo. Da, dacă ar fi intrat apă, am fi văzut ceva. Aici avem două diode, mă rog, o diodă și un condensator. Da, asta două. Și altundeva nu merge acel pad decât pe partea asta altă la chipul de încărcare și la PMIC. Mega interesant. Mai avem aici o rezistență de pull-up care ridică linia la 1V8. Pardon, am greșit, așa am zis 1V2 când am început video, dar asta e o linie de 1,8 aparent. Da, ăla este pentru clock, asta e pentru clock și ăsta alt este pentru date. Da, acum ce se mai poate întâmpla e să fi intrat apa aici între plăci. Oricum este foarte interesant că în general electroliza se întâmplă la plus. Deci unde avem 4,2 nu se întâmplă la firul de date unde avem numai o tensiune de 1V8. Hai să ne uităm un pic la mufa bateriei lui originală, să vedem dacă vedem ceva suspect acolo. Eu tare mă tem că cei 4V au ajuns pe date. Bun, aici nu avem nimic dubios. Dar aia nu înseamnă că dubioșenia nu se întâmplă cumva în BMS-ul bateriei dacă ar fi intrat apă în el. Hai să vedem un pic, hai să ne gândim cum vine. Deci pe dreapta înseamnă că astea două fire sunt ale mele de clock și data. Da? Hai să vedem așa. Oare facem ceva? Nu știu care e plusul. Care e plusul? Ei. Bun, deci minusul este... Asta e minusul. Bun. Asta e minusul. Hai să vedem dacă avem ceva citire pe date. Aici avem 0,7, 0,5, deci este tot ok. Așa, și mă interesează aici, avem vreun scurt? Nu avem niciun scurt. Foarte curios. Ce se întâmplă? E foarte curios ce se întâmplă cu linia noastră de aici de date. Da? Deci aici, dacă ne uităm, avem 0,014. Iar a început să bâzie microfonul meu. Efectiv nu înțeleg. Un pic să-mi dezactivez noise suppression, nu?
Deși nu cred. 1-2. Nu e de la Noise Suppression. Am reactivat. Efectiv nu înțeleg ce naiba poate să aibă. Nu-i place la receptorul ăsta ceva. În fine. Cred că oricum sunt destul de bine înțeleși așa. Da, deci pe clock avem 0,6, 114, 15, 16, așa. Ar fi trebuit să avem 0,528, ok, și din coace avem o valoare foarte mică. Bineînțeles că aș fi tentat să investighez mufa, pentru că e prima pe care ajunge lichidul. Dar vedeți voi că nu se vede absolut nimic aici. Efectiv s-ar fi văzut urme de coroziune, să le fi spălat omul ăsta, dar nu cred că dacă le curăța ca lumea ar fi desfăcut toate plasticele astea. Eu pun un pic de alcool, dar vă garantez că nu-i de aici problema. Bun, să vedem acum. Extraordinar și-a revenit, n-a fiți atenți, mă, oameni buni. Totuși a fost ceva aici în mufă, vezi, și desfăceam placa. 046. Fantastic, bun. Deci dacă e așa, nu e problemă, îi mai dăm o dată. Scopul meu este să lucrez cât mai puțin, cu putință. Da, vedeți voi că nu se vedea nimica. Efectiv, nu se vedea nimica. Bun. Așteptăm să se termine, să se oprească aerul și mai măsurăm o dată. Da, vedeți proba roșie? Proba roșie o punem pe masă și cu proba negativă venim pe ele. 0466 ar trebui să fie 0433, ok. Din coace 06, 0528. E ok, zic eu. Bun, hai să punem placa înapoi în telefon. Așa, revin sub camera cealaltă. Pun pe pauză un pic și încerc să fac ceva cu microfonul, că mă termină psihic. Așa. Am revenit aici. Bun, hai să-i punem niște șurubele înapoi. Și să vedem ce se întâmplă. Vedem dacă se mai repornește la 3 minute. Așa, ce mai avem? Am și pierdut unul. Uite de aici. Uite la aici. Bun, n-am văzut urme de coroziune semnificativă. Așa că o să-i pun liniștit înapoi mufele astea. Bun. Îi punem microfonul. Un pic să aranjez un pic asta. În regulă. Și ne trebuie șurubelnița asta la alta.
Așa, nu știu, o să mai încerc oare cu bateria lui originală? Hai să încercăm să vedem ce se întâmplă. Dacă e vreo schimbare, că nu pare a fi nimic în neregulă cu ea. Atâta doar că e posibil BMS-ul să fie belit. Nu mai știu care-i, oare ăsta-i ecranul funcțional. Că vedem acum. Vedem acum. Chiar aveam nevoie și de o reparație mai ușoară. Da, bine. Și acum nu pot să iau bag mufa asta nici cum. Dumnezeule, ce mă poate enerva. Oare ce s-a întâmplat cu ea? Nu un pic mă pun la microscop. Să vedem dacă-s eu orb. Mișcat sau dezaliniat. Bun. Și hai să-l legăm la curent. Bun, mi-apare semnul de baterie, ne uităm la USB supply, spune charging. Asta este bine. O să-l pun un pic pe pauză, fiindcă o să dureze ceva până se încarcă un pic. Deci asta e bateria lui, este moartă complet. Aparent eu cred că este funcțională și cred că va funcționa. Nu avem nevoie de bateria cealaltă. Așteptăm și revin după ce se încarcă un pic. Bun, și a pornit telefonul, momentan este 1%, copiii sunt încă prezenți, îmi spune no SIM, ceea ce înseamnă că baseband-ul nostru funcționează. E foarte interesant, hai să-i bag eu codul, o să-l trag așa un pic, să nu se vadă. Ok, nu știu ce scrie acolo, no SIM, baterie 1%, să pornim setările, bun, și suntem în setări. Așteptăm puțin, 1%. Hai să pornim și un, cum se numește, un cronometru. Așa, și să vedem dacă se mai restartează. Dacă ajunge la 3 minute, suntem safe. Acum el oricum era pornit de vreo 2. Teoretic ar trebui mult mai repede să se restarteze, dar pentru partea care ne interesează pe noi de date, sunt acele 3 minute. Mă interesează și dacă se încarcă ceva bateria, momentan este 1%, așteptăm un pic, dacă sare bateria spre 2 și telefonul nu se restartează, treaba noastră este gata, putem să legăm la calculator, să-i dăm un backup și la revedere, datele pot fi copiate pe alt aparat. Am impresia că serviciul respectiv le-a și vândut, mă rog, magazinul un alt telefon. No, până se merge cronometru, sunt foarte curios. Ecranul ăsta este mort, nu afișează nimica. Probabil a intrat apă în el, bine tot. O să încerc să-i pun niște alcool. Șansele să-l facem sunt 0 barat. Da, eu totuși zic că încercarea moarte n-are. Dacă ați văzut ce simplu a fost la mufa. Poate că poate, eu știu, poate avem vreo șansă cu... Bun, mai bag niște alcool. Dar alcoolul nu prea ne ajută cu sarea. Dăm telefonul mai încolo. Nu. Îi dăm și aici pe senzor. Îi mai băgăm o tură și aici. Deși aici foarte rău se face pe senzorul ăsta. Da. Nu e o problemă. Senzorul, problema e că nu aveam imagine deloc. Teoretic senzorul ăla nu ne afectează imaginea.
Bun. Mai dăm o dată. Și telefonul meu s-a restartat. Aia nu e bueno. Ați văzut? Dar ne uităm imediat în loguri să vedem ce pasa. Așteptăm să se repornească. Mai punem iarăși corpurița asta să nu se vadă copilașii. Și o să mergem să ne uităm să vedem ce se întâmplă. Asta este tot pe 1. Da. Să băgăm codul. Bun, și mergem în setări. General. Bun. Și aici în setări general, dacă n-ar fi în spaniolă, Dumnezeule Sfinte. Informațion, oare? Informațion. Nu. Settings. Aici, privacidade y seguridad. Așa. Análisis y mejoras, datos analysis. Bun, și aici căutăm un panic full. Avem unul aici care este 0x41. Ține minte, eroarea 0x41. Bun, deschidem altul. 0x41, aceeași eroare. Deschidem altul. 0x41, aceeași eroare, mie încă mi-e la 1%, ceea ce nu e ok. 0x41, aceeași eroare. 0x41, aceeași eroare. Bun, și peste tot este 0x41. În regulă. Telefonul este tot pe 1%, până acum ar fi trebuit să ni se facă undeva către cel puțin 2. Nu știm dacă bateria este bună sau nu. Până atunci hai să vă mai arăt o chestie. Cum vedem ce înseamnă acel 0x41. Mergem înapoi pe desktop. Bun, nu așa. Așa. Și scriem iPhone 14 Pro Restart 3 minutes Repair Wiki. Așa, și mergem aici la How to fix an iPhone 14 Pro și căutăm 0x41 unde ne zice clar it's a battery data issue. Bun. Asta este. Încă avem o problemă de baterie, de comunicație cu bateria. Voi mai lua o dată multimetru și mai măsor o dată semnul că s-a schimbat ceva aici. Deși mă îndoiesc că s-ar fi schimbat, cred că suntem ok. Hai să vedem, nu prea văd eu. Nu e ok, iarăși a ajuns la 002. Nu e bine. Bun, hai să mă duc sub microscop, cel mai bine. Să vedem sub microscop ce se întâmplă. Nu știu dacă ating bine acolo, da, cred că ating bine. Da, 002, 06. Bun, ce s-a putut schimba? De ce pentru moment a mers și apoi nu a mai mers? Nu știu, mai pun un pic de alcool. Tot 002. Deci eu refuz să cred că problema asta este sub baterie. Cum l-am încălzit acolo, acum și-a revenit. Așa că nu mai pierd vremea, voi desface plăcile. Eu totuși cred că
între plăci este o problemă. Cum s-a uscat, cum și-a revenit. Ce mai putem face este să-i punem flux între plăci și să încercăm să le încălzim un pic. Cred că aia voi face mai degrabă. Ar fi poate că mai indicat. Nu vreau să-i desfac plăcile de tot, pentru că știu că problema este doar acolo, în zona aia. Nu cred că a intrat apă atât de tare încât să ajungă la chipul de încărcare, ci cred că mai degrabă este ori sub mufa de la baterie problema. E foarte interesant că ați văzut că mi-a încărcat, deci de data asta a luat curent. A tras curent până când n-a mai tras. Bun. Uitați să-i desfac mufa asta. Ce prostovan sunt. Bun, hai că pun pe pauză și revin să microscop. Bueno, suntem aici. Deci, problema mea e ori aici, între plăcile astea două, ori efectiv sub mufă. Așa că voi face un lucru simplu. Încercăm să prindem placa asta să stea un pic așa cu minte, jos. Nu zboare de aici. Așa, și dăm 380, îi dăm mai mult aer. Și începem să încălzim acolo între plăci. Da. Mai punem un pic de flux. Nu mult. Da, un pic. Că o să ne zboare peste tot. Da, continui să insist. Solderul ăsta este foarte, foarte high melt. Cel de fabrică. Bun. Mai adaug un pic de flux. Nu mult. Vedeți că începe să intre între plăci. Excelent. Și încă o tură. Mai adăugăm. Bun. Și după aceea ne ocupăm și de mufă. Cum s-ar putea să mă auziți cam rău că merge noise reduction-ul și aerul meu, hotelul ăsta, face destul de mult zgomot. Și procesorul încearcă să neutralizeze zgomotul ăsta. Să căutăm o plită pentru modelul 14. Am aici niște role din astea de sârmă care le folosesc. 002, 001, 0007. Și nu le-am prins capetele și acum mi se încurcă de toate cele. Și mă enervează. Bun. Am pus placa de 14 pe plită și voi pune placa telefonului aici. Vreau să o preîncălzesc, să-i fac un pic de float la mufa de baterie. Da? Și atunci pornim plita, o punem pe 160 de grade, 160, 180, chiar 180 las, 180 la IRIPR asta MS1, i-am măsurat temperatura, arată cam cu 20 de grade în plus, deci dacă pun 180 o să încălzească undeva la 160,
care mie mi este ok. Nu va afecta deloc solderul de fabrică, care e very high melt. Teoretic trebuie să pun plita pe 230 și apoi să vin și cu aer cald peste ca să topesc, să mă ui acest solder de fabrică. Îl las un pic așa, pun pe pauză până ajunge placa la temperatură și apoi continuăm să îi desfacem, mă rog, să-i relipim mufa, cum ar veni, practic. Voi da aer cald, voi pune flux și vom face tot așa până se va curăța sub ea mufa. Așa, cred că putem să-i dăm. Voi pune un pic de flux aici în mufă, nu mult. Da, și venim cu aerul cald. Țineți minte că am preîncălzit plăcile și le preîncălzesc. Normal, dacă e numai placa de sus, deci plăcile dezlipite, nu am nevoie să fac niciun fel de preheat. Dar dacă sunt ambele plăci și interposerul, alea sug o grămadă de căldură, de temperatură. Nu vreau să dezlipesc mufa. Vreau efectiv să-i fac un reflow. Da? Și sunt atent când se topește cositorul. Da. Deja mișcă. Așa. Bun. Oprim plita. Iau placa de pe plită. Așa. Și unde mi este pompița? Deci folosesc pompița asta ca să o răcesc. Răcim placa. Bun, încă ea este foarte fierbinte. Nu mă interesează tare că e fierbinte. Vreau să văd la ce valoare. De fapt, ba da, hai să vedem la ce valoare a ajuns și apoi o curățăm un pic cu un burețel. Bun. Nu e bun. Deci problema este încă acolo. Super interesant, mă. Și atunci care este explicația? 0014. Deci efectiv și cu cât flux i-am pus și am văzut că am relipit mufa, ar fi trebuit scurtul meu să se ducă în IB. Să vedem ceva dubios aici. În păcate, până la urmă, tot a fi intrat apa aici, sub... să fi ajuns la condensatorul ăsta, care arată cam dubios, părerea mea. Asta e, așa e condensatorul. Da. Nicio rezistență și un condensator. Îl și rup condensatorul pentru că efectiv nu ne trebuie. Lângă ar trebui să avem și o diodă la masă. Și acum așa a revenit. Vedeți voi? Să fi fost condensatorul. O fi intrat ceva lichid pe acolo și condensatorul l-a afectat. Acum este bun. Poate că și noi l-am mișcat un pic când am dat inițial cu alcool. Hai să vedem. Hai să încercăm să curățim. Întâi și întâi. Îi dăm cu aer cald, burete, aer cald, burete, aer cald, burete, aer cald și este ok. Bun. Revin în partea asta. Bun, haideți să vedem.
Ce se întâmplă acum? Punem înapoi placa. Bun, totul e ok. Șuruburile. Nu pun șuruburile. Asta e orientată aiurea? Mi se pare mie. Așa. Să fiu mai pe mijloc și eu, ca oamenii. Da, deci vedeți, normal, dacă nu era recuperare de date, de ce scumpe? Scumpe pentru că lucrăm altfel. Lucrăm cu atenție. Evităm, vedeți cum evit eu să desfac plăcile și atunci încerc să fac tot posibilul să nu dezlipesc plăcile și fiindcă orice stres termic, orice stres în plus îl aducem plăcii, este un motiv de a eșua recuperarea de date. Dacă, de exemplu, pun pe plită acum și dau 230, există un risc mic, dar există, de a se întâmpla ceva cu memoria sau cu procesorul sau eu știu ce accidente ni se pot întâmpla. Poate chiar accidente, chiar bine am zis, genul să se strice plita și să-i dea maxim blană una. Da? Deci datele, când e vorba de recuperare de date, datele omului sunt efectiv prioritatea noastră. Dacă nu am mai lucrat pe telefoane, nu suntem stăpâni pe noi, vă rog, nu încercați de genul, hai că poate îmi reușește, mai ales când e vorba de date, mai bine nu. Bun, hai să mai măsurăm o dată. Acum că am pus toate, să vedem ce zice multimetru. Multimetru zice, dacă văd bine aici, 0,47, suntem bine. Așa, hai să conectăm bateria lui. Bateria e conectată. Punem iară la încărcat, v-am zis, ne interesează să se încarce, măcar 1% să urce. Și să nu mai repornească la 3 minute. Da? Deci asta este scopul vieții noastre în momentul de față cu acest telefon. Au scăpat destul de ieftin, având în vedere că a fost, cum îi zice, că a fost în apă sărată. Bun, unde este cronometrul? Deci să-i dăm și un cronometru. Aici e încă 1%. De încărcat, pare a încărca, vedeți, a negociat la 9 V. Amperajul e, dacă cumva se hrănește, se alimentează din cablu de USB, atunci amperajul e destul de mic pentru o încărcare. Dar dacă o parte e susținută de ce mai e în baterie, atunci poate avem noroc. Well. Încă suntem pe 1%, ceea ce nu-mi prea place. Dar hai să vedem că chestia cu restartatul ne spune adevărul.
Încă sunt cu bateria lui originală. Ați văzut că inițial cu bateria lui originală avea un boot loop. Și a ajuns la 2%, oameni buni. Ioi, vedeți? 2%. Asta e un semn bun. Acum, dacă și trăiește peste 3 minute, înseamnă că am rezolvat problema. ,3% începe să încarce într-un ritm alert. Sunt curios ecranul. Ecranul ăsta, îi mai bag o tură de alcool în el. Bun. Ăla lasă meargă. Și dau un pic de aer cald. Dar nu vă prostiți cu chestia asta. Trebuie avută foarte mare grijă că ecranele sunt sensibile tare la căldură. Miroase asta într-un mare fel și avem succes maxim, am trecut de 3 minute. Ceea ce înseamnă că suntem pe cai mari. Bun. Nu vreau să insist tare cu căldura. Așa l-am încălzit un pic cam tare pentru gusturile mele. Așa. Asta îl oprim, că nu ne mai interesează. Îl trag un pic să nu se vadă copiii. Îl sting. Da? Stingem telefonul. Deja este la 7%. Deci suntem super ok. Și sunt curios acum dacă ecranul lui și-a dat drumul sau nu. Hai să vedem. Bun, nici nu-i leg mufa de sus. Nu-i leg senzorul de deasupra. Mă interesează doar ecranul. Nu, ar fi trebuit să avem Apple logo până acum. Nu avem. Nu insist, nu vreau să stric telefonul. Îi desfac asta. Bun, îi punem ecranul. Punem ecranul cel ok. Ok. Hai să-i punem și shield-urile. La loc. Camasul ăsta de 14. Demontat. Ok. Unde mi-a rămas? Rubelnița cu magnetile. Hai să nu. Îi punem întâi șuruburile astea mici. Ca să prindem. Aici sunt două shield-uri care trebuie să le prindem împreună. Ceea ce este un pic aiurea. Bun, mă iertați că vă rețin cu pusul și desfăcutul de șuruburi. Dar nu vreau să mai pun pe pauză și să ziceți că cine știe ce. Sincer, placa pare ok. Are și semnal. Cred că are și Wi-Fi. Ne mai uităm o dată imediat. Nu știu restul componentelor cât sunt de afectate. Nu m-am uitat la microscop.
camera. Acum văd că camera asta frontală este varză. Dar ăla nu este, nu ne interesează pe noi. Îl pornim, îl țin un pic așa, să nu apară imaginea cu fetele până îi pun șuruburile toate. Dacă mai găsesc o șurubelniță, bun. Un șurub și mai avem unul, ăla mic de la placă, nu l-am mai pus înapoi din colțul ei, dar nu este nicio problemă. Bun. Nu știu pe ce să dau să nu ne încurce, da? Așa nu-i bine. Nu-i bine. Îl las așa. Bun, hai să vedem dacă avem... să vedem ce se întâmplă cu camera, da? Deci camerele spate merg toate efectiv. Fii atent că deși arată groaznic, deci vreau să zic că camera aia față arată rău. Portret. Merge și portretul. Merge și Face ID-ul din ce am văzut. Bun, hai să ne uităm la Wi-Fi. Wi-Fi, le găsim Wi-Fi-urile aici și dacă dăm un steluță de 06 diez, da, avem și e-mail-ul. Bun, și vedem aici că deja este pe 6% bateria, telefonul nu se mai stinge, asta este, n-a fost o lucrare grea, a mers chiar repede, mulțumesc că m-ați urmărit, dați-mi un like, subscribe dacă n-ați făcut-o și ne vedem data viitoare, pa!